Deci, bună și bine v-am găsit la un nou episod. N-am mai făcut un episod de când hău. Cred că au trecut 5 luni. Da, 5 luni. Deci nu știu ce a fost cu pauza asta de la YouTube, dar am făcut multe chestii. M-am jucat Brawl, m-am jucat Roblox. Ce am mai făcut? M-am jucat Fortnite, m-am jucat. Am ieșit pe afară. M-am dat în leagăn. Am stat înăuntru. Toată pauza asta am stat numai în casă. Nu știu ce am făcut. Efectiv. Deci mai înainte am făcut un episod. Da, un episod. După toată pauza asta și am observat că nu se aude nimic. Da. Am observat că nu se aude nimic. Nimic. Aveam mobizenul pe off. Efectiv pe off. Și nu s-a auzit nimic. Stați un pic, am uitat să fac ceva. Stați așa, că vreau să verific dacă am șters videoclipul, că i-am puțin spațiu în telefon și da. Da, l-am șters și noi dăm un big game cu Rosa, pentru că în episodul anterior, în episodul pe care nu l-am postat și nu s-a auzit nimic, am dat un meci cu Nani și da, efectiv n-a mers treaba. Am luat Star Power pe Shelly, pe Daryl, pe Nita. Mai am nevoie de Star Power pe Brock. L-am luat pe ăsta, pe Mr. P, l-am luat pe Nani, din câte vedeți. Am făcut multe în vacanța asta, multe. Și acum, o să venim în forță cu episoade noi. Nu știu când, probabil peste 2 zile sau peste o zi o să mai postez un episod. Nu sunt sigur, dar pe atunci. Păi eu trebuie să mă uit repede la ceas că da, că trebuie să fac eu, că trebuie să plec eu undeva. Am eu ceva special, mă, ce știți voi. Deci, cum am zis că băgăm Rosa la big game, că suntem big. Stai un pic. Big e Pam, pentru că știți că zice big mama. Mama, ăsta are Brawl Pass-ul, ăsta are Brawl Pass-ul, mor. Și ăla are skin-ul pe max. Bă, ce-i cu playerii ăștia? Mor. Nu mor. Ba mor. Sunt rip. Ba nu! Da, pe fundal se aude muzica de la Fortnite, cam și Fortnite. Ăsta v-am zis. Am uitat. Și o să mai fac o colaborare cu un prieten, cred, nu știu dacă să fac sau nu. Oancea Vlad. Nu știu când sau dacă să fac. Da, probabil da, că de ce nu? Adică că merită și el. El normal face doar vlog, dar de ce nu? Adică de ce nu? Am murit. Bine, oricum îl batem pe Carl ăsta, că e slab. Slab. Era să zic că slab nu e bun la big game. Carl nu e bun la big game. Deci eu sunt un analfabet, că nu știu să vorbesc. Efectiv, nu știu să vorbesc. Dani nu se știe să vorbește. Dacă știți la ce mă refer. Eu sunt în săsăit! Săsăit moare. Nu știu de ce am zis asta, dar... Da, de ce nu? Hai să mergem, da, nu știu dacă pierdem sau nu. Eu zic că nu pierdem. Bă, eu nu pierd, mă, niciodată nu pierd, băi! Ce știi tu, ei? Bine, el fuge, mă. Tu fugi de mine, mă, tu fugi de mine. Păi așa și trebuie să faci. Bravo, mă, Gigi! A jucat-o destul de slab Carl ăsta, nu știu ce a fost cu el, efectiv. Am făcut quest-ul, am uitat că am quest la big game, bine, toată lumea are, adică să fim serioși. Eu nu știu, v-am spus că nu știu să vorbesc, v-am spus. Bine, ce Leon pică? Leon! Da, nu poate. Deci dacă este sub 30 de bănuți,
garantat e brawler nou. Dar asta se pune doar din Big Box, din Brawl Box nou. Jucăm la solo de data asta. Bă, cine aș băga? Bă, aș băga un Nani, deci cu tupeu aș băga Nani, cu tupeu așa, un tupeu așa mai mare. Deci, bine, în episodul. Deci tot zic episodul anterior pentru că știu că l-am filmat. Deci, când am filmat și n-am mers videoul, sunetul, deci am avut un meci, deci am jucat, o zici că sunt mongral de Fortnite, de Brawl. Mongral de România. Direct ce-am dat direct. Țâc. Nu, bă, eu nu știu ce să... E Piper acolo, știu 100% că este acolo. Pă, dar n-am nimerit-o. Unde-i Piper? Că a fugit Piper? A dispărut Piper? Bă, ce prost sunt. -3. Sunt o pro player, cel mai pro player. Cel mai noob pro player. Da, dacă vreți facem și episoade pe contul meu mic, pentru că acum 2 săptămâni mi-am făcut și un cont mic. Și pe contul acela mic, deci am făcut un unboxing, fai de capul meu, din Brawl Pass, cu vreo 3 mega box-uri, 3-4 și multe big box-uri, multe Brawl box-uri, nu chiar așa de multe. Easy. Gigilanis. Așa. Gigilanis. Cine îl cheamă Ianis să scrie în comentarii, pentru că rimează cu Gigilanis Ianis. Nani, că e fată. Bine, team. S-o crezi tu că facem team. S-o crezi tu cu teamul vieții. Sper că n-am uitat să pornesc microfonul iar. Sper că n-am uitat. Bă, ce lag are ăsta, bă, ce lag. Parcă l-ați lăsat în pace. Care lag și știu cum e să ai lag. Știu de pe Fortnite. Și de pe Brawl, că și pe Brawl ai lag. Cel puțin eu. Țâc. Era să-i dau hit acolo. Era să zic easy, dar ce easy. Nu! Are 7 power și are și super. Mă trage. Stați un pic. Mă, ce era să-mi dau superul din greșeală. Bă, ce era să-mi dau superul. Țâc. Hâț. Easy. Easy și ton. Bun. Forță. Aș vrea să fac questul ăsta pe Nani. Aș vrea din toată inimioara mea. Să-i ce primiți la tăierupt? Un Brawl Box. Aș vrea din toată inimioara mea să fac și o Brawl. Da, level-ul. Aoleu. Da, iar m-am obișnuit de pe Fortnite. Fortnite. Eu simt că mor. Simt așa puțin că mor. Simt. V-am zis eu că simt. Ce era să mor? Ce mor? Bine mă, mulțumesc mult. Sunt și ăștia buni. Bun rău. Acum aș juca cu un tic. Uite, frățițare. O să fac și... Stai, v-am zis asta? Nu știu. V-am zis că să fac și poate și colaborare cu cineva? Nu știu dacă v-am zis, nu știu. Am băgat Mr. P. Nu știu de ce. Stai, măcar am văzut când... Măcar aveam ochi când am băgat Mr. P. Deci, nici măcar n-am văzut că am băgat Mr. P. Dar jucam și așa. Apăsam butoane random și am băgat. Bine, cred că e bun pe harta asta, nu sunt sigur. Nu m-aș apropia de Jackie aia pentru că
Da, dă prin perete. Are hack. Nu fuge, nu fugi tu, mă, nu fugi. Da, o nimeresc și eu la anul. Am spawnat minionii. Să-mi spuneți un nume în comentarii pentru ăștia mici. Să-mi spuneți un nume. Un nume de la fain, de la forță rău. Și un nume pentru tureta aia. Pentru tureta și pentru minionii ăia. Mamă, ce i-a dat minionii! Ați văzut? Țuc, pun ca un fel de scot minionii acum. Bine, mă, dă și ăsta hit. Doar mine nu dă hit-ul. Nu, obi, sunt mort. Ce era să-mi dea. Am dat și eu superul din greșeală. Bine, mă, bine. E bine rău. Mie că dacă... mă, nu-mi dai tu hit-ul. Nu-mi dai tu hit-ul ăla, forță rău. Surip. Așa, un pic. Bum! Nu, dacă îmi dădea slow acolo, cred că eram rip. Bă, eu sunt showdown acum, observ. Haideți, minionii mei! Minionii la... Ați văzut și voi? Deci, locul 1, numai unul, mereu pe locul 1, nu dau un pas înapoi și nu cad pe locul 2. Iotăle, ia. Ce mașină are ea? Nu știu. Așa, să continuăm. O Pem acolo, o Big Mama. Parcă așa zice Pem, nu? Parcă. Că Pem e mămică, ce știi tu, mă, ce știi? Bine, toată lumea știe oricum că Pem... Că Bull este soțul lui Pem și Pem are ca copil pe Jesse. Și pe Colt, parcă. Nu mi-amintesc exact, dar știu că pe Jesse 100% are. Bine, m-am dus și eu. Da, mai bine nu mă duceam. -1, nu? Te rog. -3, hai de capul meu. Deci, fiți antenă. De la 13.000, stai un pic. Bine că n-am apăsat acolo. Știu 100% sigur că de la 13.058 de trofee m-am scăzut la 12.830. Hai să văd dacă am ghicit. Da, mă, de la 52. Te n-am încurcat și eu cât să fă, n-ai cât să fă. Adică da. Bine. Și noi punem capăt acestui episod. Nu uitați să apăsați clopoțelul, butonul de subscribe, dar cel mai important, clopoțelul, pentru că vă anunță de fiecare dată când postez un episod nou. Sau, nu știu. Da, episod nou, adică, de ce nu? Dar de ce da? La asta nu m-am gândit. În orice caz, apăsați și butonul de like. Am schimbat imediat subiectul. Gata, în orice caz, apăsați și butonul de like, pentru că mă încurajați să mai fac episoade din Brawl Stars. Pa, pa!